Salutați bine cum am Mării și mă scuzați că mă blubui doar că vorbesc repede. Astăzi vreau să vă arăt colecția mea mini de slime. O să pe un camera și o să vă arăt. Ok, am pus-o așa, văd că se vedeți, nu sunt așa mult, e murdată, ce să faci? Da. Am doar 4 slime-uri, eu că de ce să numește versiunea mini slime? N-am putut să numesc versiunea mare de slime-uri, mini, 4, da. N-am multe, dar, da. Ok, hai să începem cu cele cumpărate. Am luat unul cumpărat. 3 furi. Adică nu, am unul cumpărat, dar l-am împărțit și am luat 2 lucruri de unul. Ok, așa arată, e cică ananas, dar mi-a spus că miroase ananas, dar miroase ceva, nu știu, nu miroase, dar nu miroase ananas. Nu-mi place mirosul, nu știu. Ok, deci este prețul 20 de lei, da. Doar un singur organizează și foarte greu. Câte miroase de cele cu benchmark, bănici, doamne. Ok, și așa că trebuie să scot puțin câte puțin. O, doamne. Ce greu scoate. Asta mi este foarte greu, foarte greu să pun la loc, da. Haide, doamne, părțică, doamne. O, doamne, sfârșit. Părțile câte un părțile să le numesc. Da. Are sclipici. Nu se vede. Cred că se vede. Dar în generalitate foarte frumos. E galben. Sunete de la calculație sunt. Cred că auziți. Stați că sunt. Opa! Așa. Cred că să zic și pe aici. Adică să nu costă 20 de lei. Cam se rupe. Da. Și eu mie mi-am așa să pun fiindcă așa. Au! Am părit. Doamne! Îmi pare rău. Mă chinu cu slime-ul ăsta. Da, m-am grăbit. Ok. Mai departe, asta tot e cumpărat, adică e jumătatea asta și l-am amestecat cu ceva interesant. Cutie mare. Așa arată. Oh my god. Cine vede, nu e orb, are orb. Oh my god. Da, să rup. Da. Dar nu se merge foarte mult când e așa, să merge foarte... Vezi foarte bine. Mă vedeți? Da, am văzut foarte. Când e mic, deja se face. Absolut. Așa arată. Și noi am cumpărat e cam cald. Nu e cam cald. Ok. Așa arată. Cutia am ok. Acum să începem la cele făcute de mine. Cam nu sunt reușite, dar da, le-am. Altă cutie. Ăsta că tare era mare și l-am împărțit și l-am amestecat cu altceva. Deci, vedeți mai pe urmă. Sincer, nu-mi place deloc. Deloc. Bine, îl făceam cu... Perstil și da, și să zic că... O, doamne, sfăt. Are bieluțe de polistiren. O, doamne. Are culoare frumoasă, dacă pot să... Deja cad brăbuțele și nu pot să spun că îmi place. Da, de intens
pot să zic că simțim doamne calzi și veluțe. Pot să zic că e un butterfly, e un fail. Serios, nu-mi place deloc. Dar îl mai las puțin, poate se va repara, are și fel de păr acolo, doamne ferește. Dar da, nu o să spun acum timp și arată tot ca de veluțele puțin și are folie de aluminiu. Da. Pot să zic că se super drăguț, dar da, mai repede. Deja am pus așa în deget și deja vedeți cât apă aici. Nu foarte mult, dar după ok, așa. Deci, are folie de aluminiu. De la folia aia de aluminiu. Oh gosh. Deja cad. Oh my gosh. Eu cred că o să fac și în anul cu colecția mea de squishy, da. Fiind așa, squishy-uri așa. Ok, vedem că mă spargem. Am avut ce pot face. Cred că în videoul, am văzut că în videoul precedent n-am scris întrebări pentru că adică nicio întrebare n-am scris. Dar rog frumos, acum am scris întrebări pentru că n-ai vreun ping vreau să fac repede. Ori o să fac de la voi, ori o să scot din altundeva. Ok, pa și ne vedem data viitoare.